Obiceiurile alimentare nesănătoase, excesele de orice fel, dietele greșite, provoacă tulburări în procesul de digestie care de multe ori degenerează în boli. De altfel, aceste tulburări sunt cele mai răspândite la ora actuală. O veche rețetă ayurvedică asociază 11 plante cu efecte benefice în problemele de digestie. Cum acționează aceste plante și ce efecte au, ne spune medicul Carla Fabian. Medicina Ayurveda ne dă această explicație și anume faptul că excesul de căldură care se acumulează în perioada de vară, cumulat cu faptul că în perioada de vară marea majoritate a oamenilor sunt în concedii și sunt în general mai puțin atenți, mai relaxați, să spunem așa, vis-a-vis de regimul lor alimentar, au tendința să facă anumite excese alimentare și în felul acesta focul digestiv poate fi perturbat. În momentul în care apare această perturbare a focului, se produce un exces de secreție acidă la nivelul stomacului, dar care nu este suficient de eficientă pentru digerarea alimentelor ingerate. Chiar dacă pare un paradox, acesta este mecanismul prin care aceste crize de ulcer de toamnă apar. Preventiv, pe timpul verii, regimul alimentar poate fi controlat cu ajutorul fructelor și legumelor. De multe ori însă, aceste măsuri nu sunt suficiente. În condițiile în care excesul de căldură exterioară este mare și în condițiile în care, datorită particularităților constituționale, noi avem de asemenea un exces de căldură și tendința de a acumula din acest motiv tot mai multă căldură. În această situație se poate interveni cu ajutorul remediilor pe bază de plante. Plante precum citraca, ghimbirul, piperul negru, piperul lung indian, papaya sau musta sunt plante care, chiar dacă au o preponderență a energiei picante în structura lor, au și o componentă de amar suficient de puternică care să echilibreze această tendință excesiv fierbinte care poate să apară în corp, în special la nivelul tubului digestiv. Plantele cu efecte asupra tulburărilor digestive se regăsesc în remedii naturale sub formă de sirop sau de pastile. În general, administrăm pastilele în momentul în care ne confruntăm cu o tendință a scăderii secrețiilor acide per ansamblu și din acest motiv și o scădere a activității digestive cu predispoziție la indigestie, la balonări, la senzație de greață, chiar la vărsături, în condițiile în care alimentația este disarmonioasă și neconcordantă cu structura noastră. Remediul sub formă de sirop conține combinația de plante amintită, la care se mai adaugă alte câteva cu efect antiinflamator și cicatrizant asupra leziunilor tubului digestiv. Și acest remediu sub formă de sirop se administrează în general în condițiile în care avem exces de secreții care, așa cum spuneam, sunt ineficiente. Ele sunt ineficiente datorită tulburărilor de motilitate ale tubului digestiv, care fac ca aceste secreții să stagneze. Ele nu își fac efectul digestiv corespunzător, în schimb sunt suficient de agresive ca să atace mucoasa gastrică și duodenală. Fiecare astfel de remediu are anumite indicații. Bineînțeles că remediul sub formă de sirop este mai indicat în perioada de toamnă, când ne confruntăm cu efectele excesului de căldură care se acumulează în corp, așa cum spuneam, la nivelul întregilor structuri, dar și la nivelul tubului digestiv. Efectele acestei combinații naturale se datorează și prezenței a două elemente cu proprietăți curative deosebite. Sucul de aloe și semințele de fenicul care sunt conținute în remediul pe bază de sirop pentru tratarea acestor afecțiuni vin și își aduc aportul lor extrem de eficient în temperarea acestor senzații de arsură foarte intense care apar
la aceste persoane și au de asemenea rol de limitare a extinderilor acestor leziuni și de vindecare cu succes a lor într-un mod natural.